valoarea valutelor s-a deteriorat de-a lungul timpului, de asta și băncile centrale cumpără atât de mult. Din considerentul să-și protejeze rezervele. Pentru că China, spre exemplu, cumpără foarte mult aur pentru că majoritatea rezervelor sunt în dolari. Dolarul e cea mai utilizată valută din lume. Pentru că a fost situația cu Statele Unite, conflicte, taxe vamale, atunci a luat decizia să nu mai fie dependentă de dolari și să-și asigure rezervele în aur. Și dacă băncile centrale fac asta, de ce noi ca persoane fizice nu ne-am gândit puțin să ne oferim o protecție într-un anumit procent? Sunt mai mulți oameni care vând decât oameni care cumpără? Cantitativ? Nu, cu siguranță mai mulți oameni care cumpără. Deci cei care au aur țin de el. Da. Adică, pentru că aurul de investiții nu e atât de popular sau nu există o cultură atât de dezvoltată în România pentru aurul de investiții și încă oamenii nu cunosc ce reprezintă și cum nici pe piață nu, acum 7-8 ani, cred că existau 2-3 entități care vedeau aur de investiții și în momentul în care nu auzi sau nu știi despre ce este vorba, implicit nici nu cumperi. Adică, momentan, consider că, comparativ cu alte țări, în România nu sunt atât de multe persoane fizice care dețin aur de investiție. Care dețin aur, cu siguranță, pentru că au sub diferite forme de bijuterii. Dar aurul de investiție încă este poate puțin tabu pentru unii. Produsele de investiție, adică lingourile și monede care depășesc 1 gram și au peste 21,6 carate, sunt scutite de TVA. Deci implicit în momentul lingoul de la tine care e scutit de TVA? Exact. Dintr-o dată e afacere. O să-l țin pe firmă? Sigur. Ce tare! Deci poți să-ți parchezi bani în aur fără să plătești TVA. Da. Este scutit de TVA, deci ăsta e cel mai important aspect pentru că scutești și 21%. Da, dacă ești persoană juridică, îi poți deduce. Dar ca persoană fizică este foarte avantajos. Dar dacă înțelegi scopul ca și investiție, că până la urmă, în momentul în care investești în aur, investești în ideea, în primul rând, e o investiție pe termen lung. Mediu spre lung, să spunem, adică de la 3-5 ani sau poate chiar mai mult. De obicei îl adaugi în portofoliu pentru situațiile care speri să nu se întâmple. Adică am întâlnit persoane care cumpără aur de investiție și vor produse cât mai mici, fix din motivul pe care mă întrebai tu la început. În cazul unei situații extreme internaționale, începe un război sau o mare criză, să aibă ceva de tranzacționat mic, adică să aibă produse cât mai mici în ideea în care chiar o să devină o monedă de schimb pentru că poate sistemele informatice vor pica. Dar fix pentru astfel de situații este aurul. Într-adevăr, se comportă foarte bine în a te proteja de inflație. Adică îți păstrează puterea de cumpărare, pentru că dacă e să luăm comparativ cu acum 100 de ani, valoarea unei locuințe era undeva la 120 de unci. În momentul de față, aproximativ cu 120 de unci îți poți cumpăra o locuință. Și mă gândeam în timp ce mă pregăteam pentru interviul ăsta cum ar fi să înceapă românii să se plătească unii pe alții cu lingouri din astea pentru tot felul de bunuri și servicii. Vezi o astfel de lume în care oamenii să se întoarcă la plata cu monede și cu lingouri? A fost cândva, dar destul de greu în prezent, pentru că se pune accent mult mai mult pe valutele fiat care se produc ușor. Până la urmă, aurul e o resursă limitată. E destul de greu să ajungem din nou să o utilizăm ca monedă de schimb pentru plată. Nu sunt oameni care se plătesc unii pe alții în aur? Zilele astea eu cred că sunt niște oameni grei, cum mai zicem noi așa metaforic, care își mai fac schimburi de servicii în aur. Cu siguranță cred că îl folosesc ca și colateral pentru anumite tranzacții. Adică sunt bănci care fac asta, de ce nu ar face și persoanele fizice? De la un anumit nivel în sus. Exact. Bun, am început direct, așa, am intrat direct în pâine cu Victor Dima, director de trezorerie, nu? Am înțeles bine? Exact. La Tavex Gold, una dintre cele mai mari companii care se ocupă așa cel mai mare dealer de aur și argint din Europa de Nord-Est. Am înțeles bine? Corect, da. Foarte tare. Nu arăți ca un director de trezorerie de firmă care vinde aur. Nu știu ce să zic, mersi. Care este jargonul? Sunteți gold bugs, nu? Sau cum se zice? Nu, practic suntem dealer de aur. Dar când te gândești la dealer, e folosit în alte circunstanțe.
Deci tranzacționăm aur fizic. Cam asta este linia noastră principală de business. Firma a început prima oară în 92 în Estonia. Ok. Și ulterior de acolo ne-am dezvoltat în principal în partea de nord și ulterior către și zona balcanică, prima oară în Bulgaria și acum 7 ani în România. De ce mă văd astăzi cu Victor Dima este că în ultima perioadă, de când tot vorbim despre partea de investiții, aurul redevine o bucată din toată discuția asta și cred eu că e important să luăm niște informații de la sursă înainte să ne aruncăm cu capul înainte. Am văzut în ultimii ani, inclusiv de Black Friday, aur la vânzare. Eu știu că prețul la aur nu fluctuează suficient ca să poți să dai discounturi așa de mari, dar m-a făcut curios să vezi că aurul redevine interesant pentru români care parchează o grămadă de bani prin tot felul de locuri. Că și românii au început să acumuleze bani, că muncesc, nu? Atunci, în pregătirea interviului, apropo, vă zic doar atât, că la cât e aurul astăzi, este încă la peste 5.000, nu? Pe uncie. De dolari, da. Și câte grame are o uncie? O uncie 31,1 grame. Deci destul de valoros, iar în momentul acesta, creșterea este în ultimii 2 ani cu 155%, ceea ce este enorm. Tocmai de aia vorbim astăzi aici. Toată lumea vrea să știe despre aur, așa că încă o dată vrem să luăm informație de la sursă, dar nu de la o bancă centrală. Am găsit niște cifre interesante, nu știu dacă știi. Știi cât aur deține BNR-ul? Undeva la 103 tone. 103,63, ca oficial. Da. Deci BNR-ul deține 103,63. Fun fact, am avea mai mult decât dublu dacă ne-ar da rușii înapoi tezaurul. Avem 120 de tone de aur în Rusia, care la prețul de astăzi este în continuare cel mai mare jaf din istoria Europei. Corect? Da, putem să spunem. Putem să spunem asta. România nu a cumpărat aur recent, spre deosebire de Polonia, care cumpără masiv, și, spre exemplu, alte țări și bănci centrale, cum ar fi China, care a cumpărat, se pare, de ordinul sutelor de tone. Da, cu siguranță. Din 2022 se cumpără masiv, băncile centrale achiziționează masiv și da, China e unul din cei mai mari cumpărători din lume. Deci de ce crește așa de mult prețul la aur? Pentru că sunt o grămadă de oameni care ar vrea pur și simplu să cumpere. Îți povesteam eu la telefon că eu am rămas șocat. Este una de chestiile care m-a făcut curios. Am trecut pe lângă o doamnă în aeroport, în Istanbul, care era cu fiica ei de mână. S-a dus la una din bijuteriile de acolo, pentru că pe aeroportul din Istanbul poți să cumperi aur. Da. Și a zis, bună ziua, aveți lingouri? Da. Ar vrea să cumpăr 1 kilogram. Sigur. Eu am rămas gură cască. Pe care am descoperit că chiar e o chestie, nu? Sunt oameni care vin și zic, vreau 1 kil. Cu siguranță, poate nu sunt persoane care sunt la început de drum, adică s-au documentat înainte și asta e foarte important. În orice investiție, prima oară trebuie să-ți culegi informația, să-ți alegi un partener de încredere și ulterior eventual să faci și achiziția după ce înțelegi dacă se pliază pe nevoile tale. Sunt persoane fizice care achiziționează 1 kilogram o dată de 2 ori pe an în ideea de a adăuga portofoliului de investiții. Și creșterea asta se datorează în principal cerinței până la urmă, că odată cu cerința mai mare, cu atât prețul crește. Trebuie să înțelegem de ce a crescut cerința. Care e cea mai mare cantitate de aur pe care ați vândut-o unei persoane fizice care a intrat la voi în magazin? Peste 10-15 kg. Cum? Stai puțin. Deci, cât vin 10 kg? 5 milioane? Peste, 1 milion de euro. 1 milion? Da, undeva pe acolo. Deci 10 kilograme. De fapt. Am calculat bine? De 1 kilogram e undeva în jur de 120.000 de euro, deci 1.200.000. 1.200.000. Și a venit cineva și a zis, vreau 10 sau 15, între 10. Da. Nu pot să-mi dai exact. Cred că am avut tranzacții și mai mari, depinde acum. Dacă în România undeva pe aici este marja, dar în alte țări și tranzacții mai mari. Adică, dar de obicei există un proces, cel puțin în momentul în care se cumpără o cantitate mare, din ce am observat, încep cu un test. Adică în ideea de a se vedea întregul proces, ceea ce le recomand și eu oricând, pentru că nu trebuie să te avenți direct la 1 kilogram, dacă vrei într-adevăr să cumperi 1 kilogram, mai bine începi cu un lingou de 100 de grame, ca să vezi cum arată, să înțelegi procesul de achiziție, pentru că este un proces la mijloc. Ulterior poți să achiziționezi o cantitate mai mare. Lucru ce s-a întâmplat și în cazul persoanelor care au ajuns să cumpere într-o tranzacție 10 kg, poate au început cu 1 kg și ulterior au făcut achiziția pe care doreau într-adevăr să o facă sau să investească suma pe care vreau să o investească. Și mă bucur că există români care își permit să intre în magazin și să zică nu vreau 100 de grame, nu vreau 1 kg, vreau 10. Pentru că poate și că are cu ce. Acum m-aș bucura ca oamenii aia să aibă totuși
cum zice Iancu Guda, un portofoliu de investiții diversificat. Și cu un plan, cum zice el, VOSA și toate lucrurile astea. Mare atenție, tot ce o să vorbim astăzi aici despre partea de aur, despre investiții, despre prețuri și lucruri de felul ăsta, luați-le în calcul, insist pe ideea asta, într-un plan mai coerent, închegat. Nu trebuie să cumperi doar aur, așa cum n-am recomandat niciodată, spre exemplu, oamenilor să cumpere doar acțiuni sau doar cripto. Sau să ții cash. Mare greșeală. Ok? Clar, diversitatea e cea mai bună în portofoliu, pentru că fiecare activ se comportă diferit în anumite perioade. Și atunci ești acoperit indiferent ce se întâmplă cu piețele internaționale, atâta timp cât ai diversitate în portofoliu, unul din active se va comporta optim. Azi gramul de aur fin este cam $163,7. Voi cum sună asta? $163,7 gramul de aur. E nebunie cu vânzarea de aur. Am auzit că sunt țări, spre exemplu, chinezii au automate la care oamenii se pot duce, nici măcar nu să meargă la un magazin. Desigur, este un business în spate și își bagă aurul să-l vândă acolo, că e atât de sus și ei l-au cumpărat mult mai ieftin. Voi și cumpărați sau doar vindeți? Și cumpărăm. Și cumpărați. Păi vin oameni să vândă? Sunt două tipuri de achiziții. Sunt produsele de investiție, monede, lingouri, dar sunt și bijuteriile. Și, cum știi, acum 20 de ani, după perioada comunistă, se cumpăra masiv aur din Turcia sub formă de bijuterie. Asta se considera atunci investiție. Și multe persoane încă au bijuterii sau rămășițe din anumite bijuterii pe care le vând către noi, adică asta reprezintă o parte din clienții care cumpără, bineînțeles. Sunt mai mulți oameni care vând decât oameni care cumpără? Cantitativ? Nu, cu siguranță mai mulți oameni care cumpără. Deci cei care au aur țin de el. Da, adică pentru că aurul de investiții nu e atât de popular sau nu există o cultură atât de dezvoltată în România pentru aurul de investiții și încă oamenii nu cunosc ce reprezintă și cum nici pe piață nu acum 7-8 ani cred că existau 2-3 entități care vedeau aur de investiții și în momentul în care nu auzi sau nu știi despre ce este vorba, implicit nici nu cumperi. Adică momentan consider că comparativ cu alte țări, în România nu sunt atât de multe persoane fizice care dețin aur de investiție. Care dețin aur, cu siguranță, pentru că au sub diferite forme de bijuterii. Dar aurul de investiție încă este poate puțin tabu pentru unii. Ai deschis un pic chestia asta și chiar vreau să aflu mai mult. Noi nu facem diferența foarte bine aici între aurul de purtat și aurul de investiții. Sunt diferențe importante între cele două. Zi-mi-le pe scurt, așa, pentru cine nu știe. Clar. Cea mai important aspect este TVA-ul. Produsele de investiție, adică lingourile și monede care depășesc 1 gram și au peste 21,6 carate, sunt scutite de TVA. Deci implicit în momentul lingoul de la în care tine e scutit de TVA? Exact. Dintr-o dată e afacere. O să-l țin pe firmă? Sigur. Ce tare! Deci poți să-ți parchezi banii în aur fără să plătești TVA. Da. Este scutit de TVA, deci ăsta e cel mai important aspect pentru că scutești și 21%. Da, dacă ești persoană juridică, îi poți deduce. Dar ca persoană fizică este foarte avantajos. Plus, costurile de producție sunt mult mai mici la astfel de produse comparativ cu bijuteriile, unde ai design-uri diferite, manoperă și atunci plătești mult mai mult pe o bijuterie, adică poți începe cu o pierdere de la 60%, 70% în momentul în care cumperi o bijuterie. Pentru că adaugi TVA-ul, manopera, adică dacă ai lua o bijuterie și ai vinde în momentul ulterior pentru că o vinzi doar dacă reușești să o vinzi către o persoană care își dorește bijuteria respectivă, atunci poate obții o valoare mai bună. Dar în momentul în care te duci să o vinzi doar pentru cantitatea de aur, adică către o entitate care cumpără aur, cu siguranță cam pe aici este marja de pierdere. Comparativ la un produs de investiție care, spre exemplu, la lingou de 20 de grame, probabil marja e undeva la 15%. Am eu o idee. Iau lingoul ăla și mi-l pun pe un fir din ăla de mătase la gât, 0 pierdere. Se poartă foarte mult. Nu pe un fir de mătase, dar sunt persoane care au bijuterii și produse de investiție încasate în bijuterie. Monede, lingouri, am văzut la lanț, dar lanț de aur. Foarte tare. Foarte tare. Deci mi se pare că e o fază din asta că atunci când îți cumperi o bijuterie, tu de fapt plătești dublu aurul. Aproximativ, da.
nu chiar dublu, dar să spunem 50% cel puțin plătești. Sunt mărci la care o să plătești foarte mult pe design. Exact. Sunt mărci celebre de bijuterii, în care dacă iei cantitatea de aur versus prețul de acolo, ceva nu ți se leagă în minte și după aia, asta e puțin că e brand. Exact. Plătești și brandul foarte mult. Da. Așa ar trebui să fie, nu? Că e vorba de artistul ăla și de aurarii care au lucrat. Dar mai e o problemă. Românii cumpără tradițional aur foarte mult din Turcia. Care e diferența între lingoul de la tine și bijuteriile care vin din Turcia? Păi bijuteriile de obicei în mare parte sunt de 14 și 18 carate. Cantitatea de aur pur este la 14 carate 58,5% și la 18 carate 75%. Restul sunt aliaje. De obicei cupru sau argint, ceea ce dă și culoarea bijuterilor. De-aia, de exemplu, aurul alb are mai mult argint. Dar ca și puritate este aceeași. De obicei există o percepție greșită pentru aurul din Turcia, pentru că se practica foarte mult în trecut înșelăciunea prin carataj diferit. Adică o bijuterie de 14-18 carate cumpărată poate era de 13,5, 12,5 carate. Ceea ce e o diferență nu foarte mare, dar în momentul în care te duci la un specialist să o vinzi, specialist pe care îl interesează doar cantitatea de aur, atunci cu siguranță pierzi în momentul în care o vinzi. Comparativ cu produsele de investiții, lingourile de obicei, pentru a fi catalogate ca produse de investiții, trebuie să fie de 24 de carate, adică aur 999, sau cel puțin 995. Deci 99,9%. Asta înseamnă. Exact. Deci puritatea aproape 100%. Exact. Praf de stele. Apropo, chestia asta mi se pare fascinantă. Nu știu dacă știți, tot aurul de pe pământ nu e de pe pământ. Aurul nu se poate crea decât în inima unei stele. A venit pe pământ dintr-o stea. Nu se poate face aici. Yes. Mi se pare fascinant lucrul ăsta și cumva la extrema cealaltă ai diamantele care se produc foarte adânc în crusta pământului, încă au nevoie de niște presiuni uriașe. Din punct de vedere fizico-chimic sunt niște materiale spectaculoase. Din păcate însă aurul la capacitatea de producție industrială este bătut de multe alte metale. O să mai vorbim despre chestia asta. Vorbim aici despre partea de investiții, dar altfel e un metal moale. Cu cât este mai pur, nu? E mai moale. Exact. Adică chestia aia cu eroul care mușcă din el e adevărată. Da, să spunem. Dacă ai o îndantură potrivită... Ai mușcat vreodată din aur? Nu, n-ai încercat. Nu, dar este destul de maleabil. Bineînțeles, un lingou așa la 20 de grame, destul de greu să-l îndoi și în mână. Dar sunt produsele care sunt mai subțiri. Adică pot fi unele monede care sunt mai subțiri, care le poți îndoi fără nicio problemă. Și dacă o monedă din aur se îndoaie, este un semn bun. Da, practic dovedește că este din aur. Bineînțeles, trebuie să fim atenți și la densitate, că până la urmă asta este aspectul important. E un metal cu o densitate unică. De aceea, dacă ai produsele standard care au anumite dimensiuni, greutăți, fără cunoștințe prea mari și doar cu un cântar și o riglă, poți să îți dai seama dacă un produs este autentic sau nu, adică dacă este din aur pur. Hai să învățăm pe oameni așa, dar cum recunoști în primul rând aurul de calitate? Am vorbit deja despre partea de puritate, comparativ cu bijuteriile, dar mai există și alte metode prin care oamenii se păcălesc de mii de ani când vine vorba despre aur, când îl cumpără, dacă nu apelează la un specialist. Asta este punctul cheie. În momentul în care cumperi, să cumperi dintr-un loc în care ai încredere. Adică trebuie să te documentezi înainte, pentru că e un parteneriat la mijloc și tot timpul când vorbești de aur, e o investiție, este un contract de încredere reciprocă. Adică pentru că este destul de greu să diferențiezi produsele foarte apropiate de cele reale, comparativ cu cele reale. Adică fără un training de specialitate în domeniu care se practică pentru persoanele care cumpără aur, este destul de greu. Bineînțeles, există și metoda evazivă, adică practic care distruge produsul, prin care o practică, să spunem, casele de amanet sau unde te duci cu bijuteria sau cu un produs de investiții și se face testul cel mai simplu cu un acid și se zgârie pe piatră, se verifică și atunci poți să îți dai seama de puritate. Nu exact. Deci stai puțin, dacă te duci să-ți vinzi aurul la nespecialiști, o să dea cu acid pe el. De ce? Nu neapărat. Dar dacă nu cunoști un produs de investiție, adică nu ai training de specialitate, atunci
pentru a avea siguranța 100%, există un test cu acid. Există acid care reacționează pentru diferite purități. De exemplu, pentru 14 carate, 18 carate, 22 de carate. În momentul în care iei un produs și îl zgârii pe o placă, sunt niște plăci mici negre pe care se pot testa bijuteriile. În momentul în care dai cu acidul în funcție de carataj, teoretic acidul trebuie să dizolve, să spunem, drunga trasată de tine din aur, pentru că rămâne. În momentul în care, în funcție de reacția cu acidul respectiv, îți poți da seama de o puritate. Dar asta este metoda clasică care o folosesc majoritatea entităților, bineînțeles și noi în momentul în care cumpărăm bijuterii, pentru că este cea mai bună metodă de a testa, exceptând analiza chimică, care se face doar într-un laborator de specialitate. În momentul de față avem doar la ANPC se face această Are analiză. ANPC un astfel de laborator? Exact. Deci dacă ai dubii că cineva ți-a vândut o bijuterie falsă, te poți duce la ANPC. Da, contra cost poți face o analiză, dar trebuie să ai în vedere că îți distruge obiectul. Pentru că se forjează în ideea în care se dorește să se ia ca să poți să analizezi un produs, spre exemplu acest lingou. Un burghiu, se face o gaură în 2-3 locuri, iar ulterior rezultatul, șpanul, se ia și se analizează chimic. În funcție de asta se emite un document de analiză care este 100% exact. Vorbim despre aliaje de aur, pentru că aurul, din câte mi-aduc aminte de la fizică-chimie, nu reacționează cu nimic. Adică acidul va acționa asupra materialului cu care a fost el aliat, mai degrabă decât asupra aurului. Că aurul de-aia este atât de rezistent în timp, că nu oxidează, nu reacționează cu alte. Da, într-adevăr, elemente. Ceea ce oxidează, și asta este chiar un punct foarte important pentru persoanele care cumpără aur, de obicei oxidarea într-adevăr se realizează asupra metalelor care fac parte din produsele inclusiv produsele de investiție și de obicei capătă o culoare roșiatică, mai ales aproape de aurul pur, ceea ce îți dovedește în plus că un produs este conform, adică este din aur pur. De obicei se mai întâmplă pe lingouri, pe monede, în timp să mai apară câteva puncte roșii. Dar asta îți dovedește încă suplimentar că aurul este ceea ce trebuie. Pentru că, încă o dată, aurul pur îl lași afară în soare, în vânt, în ploaie, în orice și dacă dai după aia cu acid, o să reacționeze doar praful și orice altceva s-a pus peste aur, dar aurul în sine nu reacționează. Tocmai de aceea este atât de folosit inclusiv în zona de sateliți, în zona de electronică, de mare finețe. Da. Iar, apropo de chestia asta, chiar vorbeam cu cineva din industrie, zicea că dacă ar avea de ales, spre exemplu, ok, dacă e atât de bun aurul și nu reacționează, teoretic, dacă ai fi suficient de bogat, să-i face țevile de apă din aur, ca să fie apa pură. Imaginează că ai fi atât de bogat. Știi că era obsesia asta cu robineții de aur. Da. E bine, robineții au fost gândiți de aur, tocmai pentru că aurul nu reacționează. Dar, în realitate, este atât de moale încât mai bine pui cupru. Da, exact. Adică cupru bate în momentul ăsta aurul la foarte multe chestii fizico-chimice. Acum, dau deoparte pasiunea mea pentru fizică-chimie. Vreau să vorbesc mai mult despre partea de investiții. Totuși, de ce vorbim acum? Acum avem recordurile astea de preț care atrag oamenii și cei care și-au luat suficient timp să se uite la discuția noastră, probabil amână momentul în care se vor băga sau nu. Trebuie să vorbim despre acest efect de FOMO, de teama de a rata intrarea în zona de aur. Și hai să răspundem direct, dacă poți. Da. E prea devreme sau e prea târziu? Este o percepție eronată. Dacă te gândești când este momentul potrivit în a intra în această investiție. Pentru că, teoretic, nu există un moment oportun. Da, poți prinde un spike în momentul în care cumperi sau poți să aștepți o cădere, dar nimeni nu poate să prevadă astfel de traiectorii. De obicei, da, ne uităm cum este situația de față, tensiuni geopolitice, implicit prețul se așteaptă să crească în continuare dacă lucrurile nu se aplanează. Dar dacă înțelegi scopul ca și investiție, că până la urmă în momentul în care investești în aur, investești în ideea, în primul rând, e o investiție pe termen lung. Mediu spre lung, să spunem, adică de la 3-5 ani sau poate chiar mai mult. De obicei îl adaugi în portofoliu pentru situațiile care speri să nu se întâmple. Adică
Am întâlnit persoane care cumpără aur de investiție și vor produse cât mai mici, fix din motivul pe care mă întrebai tu la început. În cazul unei situații extreme internaționale, începe un război sau o mare criză, să aibă ceva de tranzacționat mic, adică să aibă produse cât mai mici, în ideea în care chiar o să devină o monedă de schimb, pentru că poate sistemele informatice vor pica. Dar fix pentru astfel de situații este aurul. Într-adevăr, se comportă foarte bine în a te proteja de inflație. Adică îți păstrează puterea de cumpărare, pentru că dacă e să luăm comparativ cu acum 100 de ani, valoarea unei locuințe era undeva la 120 de unci. În momentul de față, aproximativ cu 120 de unci îți poți cumpăra o locuință. Adică paritatea este păstrată față de bunurile de pe piață, față de valutele fiat, dolar, euro, da, vor fi volatilități. Dar cam ăsta este avantajul aurului, pentru că îți păstrează puterea de cumpărare și în situațiile extreme, adică război, crize financiare, atunci triumfă și capătă avânt. Dar nu este un activ la care să te aștepți să obții un randament foarte mare pe perioade scurte. Se poate întâmpla, dar ideal este să cumperi constant, anumite sume să le aloci aceste investiții și undeva la 5-10% din portofoliu de investiții este un procent rezonabil să-l aloci către aur, bineînțeles, procent care îl poți crește în situațiile actuale spre 20-30%, sau în situațiile în care piața financiară este foarte liniștită și sunt oportunități de investiții, atunci cu siguranță poți să ții mai puțin aur. Deci cumpăr când piața e liniștită ca să pot să mă folosesc când piața e neliniștită. Să spunem, adică când piața este neliniștită, da, aurul de obicei tot timpul triumfă. Dar asta nu înseamnă că momentul actual este un moment greșit să investești în aur, pentru că putem să luăm comparativ 2022. Ai spunit războiul în Ucraina. A fost mare criză, am simțit-o și noi, toată lumea vroia aur pentru că erau speriați, erau aproape de noi, era un conflict, nu știa nimeni ce se întâmplă. Erau crize la bănci, oamenii se așteptau la cost să-și retragă banii din conturi și atunci prețul unei unci de aur, un euro, era undeva la 1700-1800 de euro. În prezent, ca să punem tot în euro, e undeva la 4450, cred că acum, uncia de aur. Și în momentul din 2022 a fost la fel, un spike, datorită cerinței foarte mari. Ulterior, prețul s-a corectat, cam pe o perioadă de un an de zile aproximativ, adică a plecat undeva de la 1600, 1400, 1600, s-a dus până în 1800 de euro și ulterior a început să scadă, ajungând la aceeași valoare aproximativ 2023, tot așa prin iarnă, februarie-martie. Și atunci, da, au fost investitori persoane care au cumpărat emoțional, de frică, s-au redirecționat către aur, iar apoi peste 3-4 luni au văzut că încep să piardă din investiții. Este genul acela de investiție emoțională păguboasă despre care am mai vorbit aici, să cumperi din FOMO. Exact. Și să vinzi din food. Asta este cel mai prost comportament de investiții. Și l-am auzit la toți specialiștii, inclusiv pe zona de acțiuni, de orice, în general. Da, și la aur se aplică mult mai mult pentru că oricât ne uităm istoric în spate, până și Consiliul Mondial al Aurului, de-aia în ultimii 20 de ani, înainte de situația actuală când prețul a izbucnit, randamentul aurului fiind de aproximativ 10% pe an, care este un randament foarte bun. Dacă mă întreb pe mine, 10%, bate absolut orice depozit la bancă. La cap cu S&P 500, teoretic. Da, dar este și pe lângă asta. Ăsta e avantajul aurului, cel puțin dacă mergi pe varianta fizică, e un bun pe care l-ai cu tine. Nu depinzi de o terță parte. Pentru valute, acțiuni, ETF-uri, orice, ai o terță parte care, în momentul cel mai neplăcut, să sperăm că nu se ajunge acolo, îți poate bloca accesul. Aurul, dacă l-ai cu tine, îl poți băga în buzunar și să pleci cu el oriunde vrei, implicit să-l tranzacționezi. Adevărat. Mare atenție însă că din câte am citit există inclusiv aur de hârtie. Aurul pe care teoretic îl ai la bancă, dar dacă banca dă faliment,
Zice cu aurul tău de pe hârtie. Da, practic, același aur pe hârtie se numesc și ETF-urile în aur. Adică tot așa sunt considerate aur de hârtie, pentru că practic, tu nu ai acel aur, există o terță parte care îți garantează că ar avea ipotetic acel aur pe care ți-l vânde sub formă de acțiuni sau contracte. Bine, acum avem legislație europeană care protejează investitorii pe foarte multe tipuri de produse de investiții, iar companiile serioase segregă conturile clienților de cele ale companiei. Să nu speriem oamenii, da? Atunci când investești pe bursă, dacă discuți cu o companie serioasă și le ceri, trebuie să aibă certificare europeană, acel MiFID 2, dacă nu greșesc, apoi conturile trebuie să fie pur și simplu segregate. Deci banii tăi de investiții sunt în contul tău, nu în contul firmei. La aur însă, exact cum ziceam, dacă nu îl ai, dacă nu poți să-l... Și că e o vorbă la voi în industrie, nu? Dacă nu poți să-l atingi, nu e al tău. Da, pentru că cam asta e ideea din spate. Trebuie să ai ceva fizic palpabil și până și la noi simțim asta și nu neapărat doar la aur. Ca și cultură, noi românii suntem pe palpabil. Banii la saltea, banii ținuți în casă, încă ne preferăm numerarul comparativ cu digitalizarea. Dar asta pune o altă problemă, stocarea. Zicem că, ok, decizi că îl cumperi, înțelegi că este, zicem în engleză, hedge. Practic este o protecție împotriva inflației. Exact. După aceea trebuie să-ți stochezi. Până când ajungem la faza în care îl păstrezi, aș mai adăuga o informație. Mă uitam de curiozitate și am încercat să suprapun graficul de pe bursă cu graficul de la aur. Dacă recalculezi valoarea acțiunilor tranzacționate care au crescut spectaculos, bursa americană mai ales în ultimii ani, pe prețul de la aur, știi că în realitate stagnează? Oricum se considera că aurul rămăsese în urmă față de dolar, față de creșterea dolarului și restul activelor și încă se consideră că mai există mult spațiu de creștere, cel puțin pentru aur. Dar e influențat foarte mult emoțional, că e o piață emoțională, piața aurului. Serios? Da. De obicei, pentru că oamenii reacționează foarte mult emoțional în momentul în care cumpără aur, atât persoanele fizice, dar și investitorii, pentru că în momentul în care ai o incertitudine, atunci cam toată lumea se îndreaptă către aur, că e cel mai stabil. De ce este atât de stabil? Pentru că este cantitate limitată. Exact. Cam cât de limitată? Sincer, nu am cifra în momentul de față, să spun, cred că undeva la 100 și ceva de milioane de metri cubi, dacă nu mă înșel. E un pic mai complicat de atât. Deci, dacă avea tot aurul de pe planetă, ar avea dimensiunea unui bloc din București. Asta, da, știam. Adică e destul de compact. Asta e un cub cu latura de 22 de metri. Not that much. Clădirea asta, dacă ar fi, hai să zicem, ceva mai înaltă, ar avea cât ar fi? Vreo, să zicem, luăm 3 metri pe nivel, 3,5, vreo 7 etaje, maxim. Deci gândiți-vă așa, un bloc cu 6 etaje din București, cu o latură de 22 pe 22 pe 22, ăla e tot aurul de pe planetă în momentul ăsta. Exact. De aceea toată lumea se bate pe el, cantitate limitată. Nu doar proprietățile lui fizico-chimice, în legătură cu care ne-am lămurit, da, este special. Da, dar nu este atât de mult de folosit în industrie pe cât este folosit ca produs de investiție. Fantastic, mi se pare. Eu mă așteptam totuși ca după ce au descoperit în Africa iarăși niște zăcăminte uriașe, să mai scadă prețul, dar dimpotrivă tot crește. Pentru că apetitul pentru aur al planetei crește din cauza acestor incertitudini. Aveți mai mulți oameni care vin să cumpere? Da, adică putem să vedem de la an la an că cresc numărul investitorilor, siguranță, dar, cum am mai zis, încă nu avem cultura necesară. Adică încă oamenii sunt sceptici în momentul în care se gândesc la aur de investiție, pentru că poate nu-l înțeleg sau este frica că nu cunosc obiectul respectiv, unde îl pot depozita, m-ai întrebat, cât de ușor este tranzacționabil și încă se preferă multă lume, din ce am observat, să-și țină economiile în numerar. Bineînțeles, am avut clienți în ultimii 2 ani care au preferat să-și dizolve depozitele bancare, să-și mute toți banii pe care îi țineau în astfel de depozite în aur
pentru că au observat, deși poate puteau să investească cu mulți ani în urmă, au decis să o facă într-un final pentru că au observat că randamentul unui depozit bancar nu este atât de bun și inflația erodează economiile. Care randament? Banii din bănci sunt topiți de inflație. Exact. Și inflație care în momentul de față, să fim serioși, este mult mai mare decât orice dobândă la un depozit. Mai ales pe lei, nu vorbim pe euro, unde dobânzile sunt aproape inexistente. Aproape inexistente, da. Adică în momentul ăsta, dacă vrei să-ți parchezi banii, românii cam asta fac, îi pun prin bănci, unde se topesc, sunt mâncați de inflație, că nu prea au dobândă la depozite, sau împrumută statul cu 7%, care tot nu bate inflația. În acest moment, da. Și tu spui că sunt oameni care au luat deja decizia să-și scoată banii din bănci, să-i bage în aur? Nu-i cam mult? Pentru că este foarte lichid. Adică e atât de ușor, cum ai spus și tu, să cumperi 1 kilogram de aur, dar e la fel de ușor să-l și vinzi. Serios? Adică te prezinți cu el, vânzarea se face pe loc, banii ai în cont în maxim o zi lucrătoare. Și practic ai acces oricând la el. Asta este un beneficiu, adică îți poți transforma în fonduri pe care să le utilizezi mai departe, doar că trebuie să te gândești la această perioadă de 3-5 ani, astfel încât să ai o siguranță că nu vei pierde bani din cauza marjelor comercianților. De obicei, de-aia, dacă nu ai un plan pe perioadă scurtă în care să-ți utilizezi fondurile pentru o investiție, să achiziționezi un bun, atunci, da, este ideal să îl bagi în aur, pentru că s-a dovedit că pe perioada aceasta, chiar dacă nu există neapărat un randament, aceeași valoare a banilor o vei avea peste 3-5 ani. Aceeași valoare, adică aceeași putere de cumpărare. Exact. Dar ajută-mă un pic să înțeleg de ce nu-mi recomanzi să-l bag pe termen scurt în aur. Trebuie să le explicăm oamenilor spread-ul ăla. Da, fiecare produs e prețul de referință, ca să plecăm de aici. Toate prețurile, în momentul în care un comerciant își afișează prețurile, folosește prețul de referință internațional, preț care este pe uncie. Încă o dată, la momentul registrării noastre, 5.175. Exact. Record, mi se pare spectaculos. De dolari, pe uncie. Da. A fost și 5.500, deci vom vedea ce va urma. Dar, față de prețul acesta de referință, fiecare comerciant are un procent adăugat per produs, și spun per produs, pentru că costurile nu sunt per gram. Costurile sunt per produs. Atâta timp cât un produs este mai mic, cu atât prețul per gram este mai mare. Implicit scade în momentul în care creștem dimensiunile produsului. Adică, spre exemplu, la un lingou de... Hai să luăm pe ăsta de pe masă. De Mai 20 de dă-mi un grame. pic să mai ating. Că am auzit că dacă atingi aur, devii mai puternic, mai viril. Am auzit niște teorii în astea. Ai auzit? Nu știai? Se dă la anunț în India. Câte 100-200 de grame. Adică oamenii dau aur la anunț pentru că este simbol de virilitate și de prosperitate, de maternitate. Lucruri de felul ăsta. De-aia se zice că se și poartă. Sunt mulți care poartă, nu neapărat pentru estetic, ci pentru că le-ar îmbunătăți energia. Așa. Deci, să zicem că vin să cumpăr lingoul ăsta de 20 de grame, mă uit aici, prețul este 163,7, mulțesc cu 20 și ce mai adaug? E pe gram? 100? Mie îmi zice așa, azi gramul de aur fin este $163,7. Mulțesc cu 20. Înmulțești cu 20. Și ce mai adaug? Înmulțești cu 4,3. Dacă vrei să afli în lei, să spunem undeva pe acolo, cred că e dolarul acum 4,3 lei, dacă nu mă înșel. Bun. Și aflu prețul conform cotației de pe bursă internațională, da? Exact. Asta înseamnă, uite, 20 de grame înseamnă 14.560 de lei în momentul ăsta. Aproape 3.000 de euro. Exact. La care se adaugă marjele comerciantului, care sunt formate din costurile de la producător, pentru că, bineînțeles, și producătorul vinde peste prețul internațional cu un anumit procent, costurile de logistică, de transport până în locația de unde le achiziționezi și marjele de profit ale comerciantului. Toate acestea trei, undeva la lingou de 20 de grame, sunt aproximativ 10%. 10%. Deci,
Prima oară se plătești pe cei de la, în cazul ăsta, Valcambi Swiss, care au topit aurul, l-au turnat în lingouri, l-au ambalat și vi l-au trimis vouă. Transportatorul de aur, care nu e ieftin. Da. Apoi să vă plătesc pe voi. Exact. Slavă Domnului că nu plătești TVA. Da. Dar marjele sunt foarte mici, comparativ cu alte bunuri, că știm și noi cum se practică adaos comercial, e de 100%, 200%. În cazul acesta e undeva al 10% cost final. Și... Deci în loc de $3.274 sau $14.580 de lei, ar să mai adaug încă peste $300 doar la asta. $1.400 de lei. Încă vreo $1.400 de lei la asta. Deci ar trebui să le iau undeva la $16.000 de lei. Aproximativ, da. Deci țin în mână 16.000 de lei la prețul de piață de astăzi, din ziua înregistrării noastre, unui lingou de 20 de grame. Pe care dacă mă întorc a doua zi să ți-l vând, cât îmi dai pe el? Costul este undeva în jur de 3-4% sub prețul internațional. Adică dacă în momentul de față este 14.000 și ceva, mai punem undeva la 420 de lei diferența. Nu, scuze, sunt procente. Procente. Deci 140 de lei ori 3 înseamnă undeva la 420 de lei. Ori 3, 1200, 1200-1300 de lei. Deci, practic, m-aș întoarce undeva la 13.000 de lei. Le iau cu 16, îl vând cu 13. Cam pe acolo, grosolan, așa. Aproximativ. Nu e afacere. Deci dacă vrei să-l cumperi ca să-l revinzi repede, că ai intrat în panică sau ai urgență, sau că îți trebuie repede, l-ai cumpărat azi, 16.000, mai aproape de 13.000 a doua zi dacă vrei să-l revinzi în același loc. Dar asta e, spun că e important să te gândești în avans. Adică când faci o astfel de investiție, să nu o faci nici emoțional, nici să te gândești pe perioadă scurtă. Da, se poate întâmpla. Am văzut creșteri de 2,5% într-o singură zi sau chiar și mai mari, 10% într-o săptămână. Dar sunt anumite momente și nimeni nu-ți garantează că se vor repeta. Și bineînțeles, marjele scad cu cât produsul este mai mare. Practic, ca să nu pierd la bani, ar trebui să-l țin suficient de mult încât, evident, valuta să se devalorizeze față de aur, astfel încât dacă îl revând, prețul lui să fie crescut față de dolar și să-mi acopăr spread-ul. Exact. Deci dacă mai crește cu încă 7-8%, ajung la aceiași bani care l-am luat. Să spunem la ăsta particular undeva la 13%. 13%. Ok. Foarte interesant. Deci, mare atenție încă o dată, îl cumperi pe termen lung, cum ai zis tu, 3-5 ani. Exact. Sunt tare curios, cât a fost de Black Friday? Cât a fost aurul de Black Friday 2025? Sunt tare curios cine a cumpărat aur de Black Friday, că râdeam de chestia asta, să-ți cumperi aur de Black Friday. Cum? Că e cotația internațională. La prețul respectiv din perioada aia, raportat la prețul de astăzi, cred că ar fi fost interesant. Deci, nu este neapărat o unealtă de investiție, ci o unealtă de protecție. Dar trebuie să vorbim despre cum protejăm protecția acum. Exact. Că Tavex, spre exemplu, nu oferă stocarea aurul pe care îl vinde. Nu oferi serviciul ăsta. Față, nu. Dar lucrăm. Pentru că este un serviciu pe care piața îl cere, pentru că nu există pe piață nicio firmă specializată în acest domeniu și sunt mulți investitori care îl solicită, care au sau au cumpărat de la noi, dar în momentul de față pe piața din România sunt două variante. În momentul în care te decizi să cumperi aur și să-l stochezi. Prima variantă, cutiile de valori din cadrul băncilor. Recomanzi? Știu că sunt vreo între 200, 300 și 500 de lei, dacă nu greșesc. Da, nu sunt foarte scumpe, adică costurile nu sunt foarte mari. Ce e important de menționat este că nu sunt asigurate. Nu sunt asigurate. Sunt considerate ca un depozit bancar, adică conform fondului de garantare până la 100.000 de euro. Cu o condiție, să declari ce ai pus acolo. Da, bănuiesc că trebuie să declar. Nu cunosc întreaga procedură, știu că... N-ai așa ceva. Nu, cutii de valori, nu. Dacă are cineva, apropo, poate ne spuneți mai jos la comentarii, n-am nici eu, sunt curios, că am văzut filme. Da. Dar în afară de a vedea filme cu cutii de valori, nu știu cum se întâmplă.
Dar la fel intervine oarecum ce am discutat mai devreme, faptul că îți este oarecum restricționat accesul la aur. Nu atât de mult ca, să spunem, banii dintr-un cont, unde poate în momentul de față entitatea nu poate să-ți ofere lichiditate, adică cred că am mai auzit povești de oameni care voiau să scoată 100.000 de euro și banca refuza și îi spunea că are nevoie de câteva zile ca să-i ofere. În cazul aurului, dacă l-ai într-o cutie, poți să programezi o întâlnire și să te duci să îți ridici aurul. Dar varianta 2 rămâne, care e practicată, cred că mai mult de persoanele care cumpără aur, este depozitarea în propria locuință. Bineînțeles, în funcție de fiecare investitor, depinde de riscurile care vrei să ți le asumi. Sunt soluții și contracost care, surprinzător, nu sunt extraordinar de costisitoare. Asta înseamnă să-ți asiguri, adică să-ți creezi un spațiu, implicit un seif în propria locuință pe care îl poți încasa într-un perete, trebuie să pui o cameră video și atunci o firmă de asigurări este dispusă să ți-l asigure. Ok, deci se poate totuși asigura aurul. Da, adică se poate asigura, există asigurări pentru locuință, pentru bunuri, toți știm asta, și implicit îți poate asigura și un seif în care declari suma pe care o ai în seiful respectiv, plătești un anumit, de obicei este procent, dar nu este foarte mare din ce am verificat acum câțiva ani, probabil undeva 0,1-0,2% din valoare. Din valoare. N-ar fi așa mult față de spread. Dar trebuie să îți asiguri întreaga infrastructură, adică mai există și niște costuri în zona respectivă. Și cel mai valoros lucru, să nu știe menajera ce ai acolo. Cu siguranță, asta e cel mai bine, să nu știe nimeni ce ai, pentru că oamenii sunt tentați. Am stat de vorbă cu polițiști, fix pentru genul ăsta de situații, când îmi făceam cercetarea și îmi spuneau că cele mai multe spargeri sunt date de oameni care au fost în casa aia, oameni de încredere. Deci, povestea asta cu tot felul de spărgători care au ei un pont sau află nu știu cum de undeva din eter, chestia aia întotdeauna este un inside job. Când e vorba de furat bijuterii sau chestii valoroase într-o casă, e cineva care avea legătură cu familia respectivă. Cu siguranță. Cineva știe că erau obiectele acolo. Sau poți să-ți asumi riscul să-l îngropi în grădină. Am povești și pe partea asta, nu de la noi cel puțin, dar în alte țări au venit clienți cu produse deteriorate care arătau foarte suspect pentru că aveau oarecum și un fel de mucegai al ambalajului și ne-au declarat că l-au ținut în pământul ghivecilor de flori de pe pervaz. Practic, l-au ascuns tot în pământ, dar au găsit o soluție în care să-l pună. S-au gândit că este mai de încredere acel loc și că nimeni nu va căuta. Păi nu e la vedere? E la vedere. Da. Tu ești la flori în fiecare zi și te întreabă prietenii ce pasionat ești de horticultură, de flori. Dar sunt și astfel de persoane. Într-adevăr, e important, acum ca o paralelă, că tot am menționat de povestea asta, la produsele de investiții e important să le menții în modul în care le achiziționezi, să nu le deteriorezi. Adică, cum avem lingo-ul ăsta. Cum e asta? Exact. Să nu îi spargi ambalajul, să nu îl rupi, pentru că în momentul în care îl vinzi, primești un preț mai mic. Aurul rămâne aur, 24 de carate. Dar motivul din spate este că un astfel de produs, un comerciant, dacă te prezinți cu el și îl dorești să-l vinzi, fiind de la un producător foarte renumit care e răspândit în rândul la peste 90% din comercianții din lume, acel comerciant îl va cumpăra, va vinde mai departe. Dacă este în starea asta, dacă este deteriorat, adică are ambalajul spart, atunci singura soluție este exportat, topit aurul, ulterior achiziționat alte produse de investiții, ceea ce înseamnă costuri suplimentare pentru entitatea care îl cumpără și implicit o pierdere pentru clientul care îl vinde. Bine, deci ca să vă înțelegeți, eu în momentul ăsta țin în mână o bucată de aur într-o bucată de plastic. Dacă fac așa, nu-l ating. Și mai bine.
mult mai bine. Dar cum fac să fiu sigur totuși că e aur acolo? Scrie firma asta pe el, are o serie Da. și dacă vin la voi la magazin, mi-l verificați pe loc că este autentic. Da, dar nu pe baza serii. Dar nu pe baza Asta serii. este chiar o întrebare foarte frecventă și să spunem, o problemă în momentul în care nu cunoști foarte mult industria. De obicei se consideră, pentru că fără cunoștințe suplimentare, faptul că un certificat, cum este în cazul de față o serie unică, este ceea ce oferă garanția lingoului. Însă orice din trecut poate fi falsificat, adică până la urmă este o bucată de hârtie pusă în interior. Am întâlnit de-a lungul timpului și produse sigilate, dar care nu erau din aur. Ați întâlnit? Da. Cam cât de des? Destul de rar. Cred că de 3 ori, 4 ori în câțiva ani. Oamenii știau? Teoretic nimeni nu știe. Dar ajungi să-ți cam dai seama ce le poate pielea, vezi cum operează. Nu a fost cazul, adică pur și simplu s-a returnat produsul, că nu este ca la o bancnotă falsă în care trebuie să-l oprești, să chem poliția. Pur și simplu obiectul nu este din aur, că nu e ca și cum mi-a oferit un produs care ar trebui să aibă anumite standarde, pur și simplu a vrut dori să-mi vândă ceva din aur și ulterior i-am spus că nu este din aur și nu poate fi achiziționat. Dar garanția cea mai mare este comerciantul, de unde cumperi, să fie un producător renumit, densitatea pe care o poate verifica oricine, adică sunt dimensiuni standard și de obicei, dar asta se aplică mai mult la monedele de aur, detaliile de pe produsul respectiv. Sunt un factor destul de important, mai ales la monede, pentru că fiind făcute cu o matriță specială și un design special, sunt aproape imposibil de reprodus. Și pe monede am văzut monede care nu neapărat că sunt false, dar ridică suspiciuni. Și atunci, de obicei, în urma analizelor, sunt un carataj mai mic și lucrurile astea se pot observa din detalii, dar, bineînțeles, asta vine cu experiență. Teoretic, trebuie să rămânem la comerciant și verificarea simplă care o poți face și tu cu un cântar și cu o riglă. Cu un cântar și cu o riglă. Exact. Ajunge la cântarii mea pentru că știu că există o șmecherie și acolo, dar în esență, un blister de genul ăsta în care este o bucățică de aur este într-un fel ca o bancnotă. Are atât de multe detalii pe care voi știți să le urmăriți, să le verificați. Tare mie că la nivel de detaliu ștanța, nu? Cum îi spune, presa unde a fost pusă are inclusiv, cred că poți să o recunoști dacă te uiți cu microscopul aia. Pentru monede, da, sunt anumite detalii care se urmăresc. Acolo ai mult mai multe detalii. La lingouri sunt destul de standard, nu au un design atât de special. Sunt anumite produse care sunt în ediție limitată, făcute cu anumite ocazii, dar alea sunt mai speciale. În vedere a investiției, de obicei cam asta este cea mai viabilă. Dar dacă aș vrea să te păcălesc, aș face rost de același plastic, de același tip de hârtie, aceleași culori, font, absolut tot la print, și când ajung la aur, iau o bucățică de tungsten de aceeași dimensiune și o dau cu aur deasupra, o polesc. Și iese la gramaj. Pentru că tungsten nu are aceeași densitate. Se întâmplă? Din câte știu, nu, dar de obicei este aproape imposibil să reproduci. Adică am avut, spun asta pentru că totul vine și prin practică, dar și prin traininguri. Am avut, cred că în Bulgaria, acum 10-15 ani, un lingou care era impecabil din toate punctele de vedere. Dar sunetul lingoului pe care îl făcea în ambalaj era suspect. Sunetul lingoului? Da. Povestește-mi. Pur și simplu, din practică, manevrând atâtea produse de-a lungul timpului, vezi cum stă și lingoul în ambalaj, adică te obișnuiești cu standardul de la producător. În momentul acela, dacă ai o suspiciune, ideal este confirm persoanei care vrea să ți-l vândă că ceva pare suspect, sunteți de acord să-l tai și să-l verifici. Atunci se face verificarea clasică cu acid, care poate să-ți dovedească dacă aveai... Deci, prima dată măsurătoare, gramaj, la ochi, abia după aia vine acidul. Da.
Bineînțeles, mai sunt și spectrometrele. Acolo vreau să ajung. Au venit spectrometrele în magazine? Avem, sigur, dar sunt mai mult pentru o verificare suplimentară. Pentru că fiind o mașină, nu este ideal să mergem pe ea. Adică am văzut cazuri în care nu sunt atât de exacte, mai ales la produsele care au o puritate aproximativ de aur pur, adică sunt monedele Ducat, se numesc, sunt foarte populare la noi. Ele au o puritate de 23,66 de carate. Sunt 96 ca puritate, 98,6% puritate. Pe spectrometru poate să dea o eroare. Am fost inclusiv la un laborator mare cu spectrometru profesional. Au avut, adică nu a fost analiza atât de exactă. Până la urmă este o mașină care analizează și în funcție de rezidurile care sunt pe produs poate să dea mici erori. Dar o verificare suplimentară nu strică și cu aceste spectrometre care pot varia de la un cost de câteva mii de euro la 10.000 de euro. Deci ar trebui să fie o cantitate suficient de mare ca să faci verificări de felul ăsta. Sunt spectrometre portabile, care sunt, cred că, undeva la 2-3 mii de euro, dacă nu mă înșel. Sunt și acelea sunt destul de bune, adică se pot verifica pe ele. Cel puțin îți poate oferi încă o siguranță că produsul este conform, pentru că de obicei, dacă nu este din aur, vei vedea automat când îl pui pe spectrometru. Nu o să se chinuie nimeni, să spunem, să-ți facă un lingou de 20 de grame și să nu spună aur 999, ci să spună de 23 de carate. Adică să fie o diferență atât de mică încât poate un spectrometru să nu o verifice. Pentru noi, ca și comercianti, e important, pentru că vindem produse conforme. Dar dacă mă duc în bazar, s-ar putea să găsesc asta. Este foarte posibil. Mai ales pe monede. Pentru că, de fapt, tu crezi că te duci într-o piață din asta, hai să zicem un bazar, da? Da. Când, de fapt, vezi un preț mai mic, undeva ceva lipsește, pentru că aurul e aur. Atunci lipsește ori aur din aliaj, Exact. adică a fost aliat, ori nu e aur. De obicei, este mai ușor să realizezi dacă într-adevăr un produs nu este din aur, dar este mult mai greu să-ți dai seama dacă este un carataj diferit. Ok. Și atunci poți fi înșelat pe partea asta, chiar dacă pierderea nu este extrem de mare, dar e bine să cumperi dintr-un loc în care știi că produsele sunt în regulă, există un istoric, pentru că la nivel mondial sunt câțiva vânzători consacrați, cum e Valcambi, mai sunt 2-3 rafinării, Pampa, Argor Hereus, care sunt... E destul de popular la noi Metalor, am văzut. Se află tot în top 5, cred, de producători la nivel internațional. Și atunci, și ăsta este un aspect foarte important, când mergi pe un producător renumit, de obicei, ca o paranteză, toți producătorii mari sunt acreditați LBMA. LBMA este London Bullion Market, este practic o instituție din Anglia care oferă cotațiile internaționale, 2 pe zi, și implicit care acreditează toți producătorii mari, confirmând că ceea ce produc este conform standardelor, să spunem. Am stabilit așadar de ce, cum îl stochezi și apoi cum îl vinzi la loc, te duci undeva să-l vinzi. Am vorbit și despre capcanele astea, aș mai insista totuși un pic pe diferența de aurul de bijuterii și aurul acesta de investiție. Am înțeles că ăsta nu are TVA, alelalte au, ale au o valoare adăugată mai mare. Toate astea românii sunt în continuare clienți mai ales de bijuterii, aliate de toate felurile. Cumperi aur alb, aur roz și tot felul de combinații. Mă ajut un pic să le explic oamenilor încă o dată care este diferența clară între diferitele tipuri de aur. Că aurul e unul singur. Aur arată așa. Care e diferența când mă duc într-un magazin de bijuterii? Aliajele folosite. Pentru că bijuteriile, întrucât, cum am specificat, aurul este un material destul de moale. Bijuterii de 24 de carate nu prea există. În China există, ei au o cultură. Am cumpărat, am văzut bijuterii, dar de obicei trebuie să fie foarte robuste, cu puține detalii, astfel încât să nu se deformeze. Adică nu poți face un lănțișor fin de 24 de carate, dar un inel destul de gros poate fi.
Și de aceea se folosesc aliaje care rezistă, cum sunt cuprul, argintul. Implicit, aceste aliaje oferă culoarea bijuteriei. Dacă au mai mult cupru, sunt galbene, se duc spre arămiu, cum erau bijuteriile vechi înainte. Aurul alb are mult mai mult argint în compoziție, de aceea este alb. Dar cantitatea de aur este la 14 carate 58,5%, 75% la 18 carate. De obicei cam acestea sunt, dar până și pentru bijuterii se recomandă de obicei mai mult 14 carate comparativ cu 18, pentru că rezistă mai mult. Având mai mult aliaj, rezistă mai mult în timp. Ajungând iar la proprietățile aurului, că este destul de maleabil. Dacă crești cantitatea de aur, atunci și bijuteria aia se poate rupe mai ușor, se poate zgâria mai ușor, dar deci faptul că o bijuterie din aur se mai rupe e un semn bun. Înseamnă că are aur mult. Nu neapărat. Orice se poate rupe, adică și argintul se poate rupe și este mult mai dură bijuterie de argint. Nu dovedește asta faptul că este din aur, dar trebuie să înțelegem că la finalul zilei bijuteria este un accesoriu. Mă gândeam acum că am mai văzut oameni care poartă bijuterii din aur, de diferite carataje, care se plâng că le-au apărut tot felul de semne și chestii pe piele. Oare de la cupru? Pot fi alergii. Că de la aur n-ai cum să faci alergie, nu? Pot fi reacții la aliajele din compoziția bijuteriilor, dar nu neapărat, adică pot fi mulți alți factori, poate pur și simplu pielea este mai sensibilă și orice obiect care ar fi stat foarte mult și s-ar fi frecat îți poate genera astfel de reacții. Știu că la un moment dat se cumpăra foarte mult și încă se cumpără. Cei care, zicem așa, vând la amanet sau la bijuterii, bijuteriile vechi, ce se întâmplă cu ele? De obicei sunt topite, dacă sunt deteriorate. Dar sunt în prezent, din ce am observat, din ce în ce mai multe case de amanet care le refinisează și le revând. Pentru că costurile sunt mai mici dacă bijuteria este adică poate fi salvată sau poate chiar este impecabilă, atunci o poate vinde mai departe, doar că nu știu întregul proces prin care tu ca și comerciant poți să vinzi acea bijuterie mai departe. Din ce știu, trebuie să mergi la ANPC, să-ți fie ștanțată, să-ți ofere un certificat practic pentru ștanță, pentru că nu-ți garantează nimeni că ceea ce vezi tu pe bijuterie este într-adevăr pus de cineva autorizat. Și dacă, să zicem, îmi fac o casă de amanet și de pe urma acelei case de amanet strâng foarte multe bijuterii vechi, le topesc și torn lingouri. Mă transform în comerciant de aur? Primul rând, îți trebuie o rafinărie. Care e diferența între a topi bijuterii și a avea rafinărie de aur? Topit, practic, topești bijuteria și rămâne o bară care o să aibă o puritate medie pe baza bijuteriilor pe care le-a avut în compoziție. Adică toate aliajele îți rămân acolo, doar că o să fie o singură bară. Rafinarea înseamnă eliminarea metalelor, aliajelor și păstrarea doar a aurului. De asta rafinăriile, practic, ăsta este și procesul de producție și bijuteriilor și produselor de investiție. Aurul se duce la rafinărie, rafinăria îl rafinează, adică îl face aur pur, și ulterior îl vinde mai departe, fie își face propriile lingouri, fie și îl vinde mai departe către alte entități, cum sunt monetăriile, că monetăria nu rafinează aur, monetăria cumpără aurul pur și apoi își face propria monedă din aur respectiv. La fel și comercianții de bijuterii. Lucrez cu destul de multe firme care comercializează bijuterii și cumpără de la noi aur fin. Uh-huh. Pentru că dacă avem produse care au spart ambalajul din greșeală sau pur și simplu au avut o curiozitate și au spus să-l taie, deși le-am explicat întregul proces, mai sunt firme de bijuterii care vor doar materialul. Pe ei nu interesează produsul de investiție și atunci pot să obțină un preț mult mai bun. Cu cât mai bun? Dacă pun mâna pe un lingou de genul ăsta care nu e în ambalaj, cu cât îi scade valoarea de piață? Da, din punct de vedere al cumpărătorului, adică
diferența este undeva de 3% mai puțin. Primești pe el Pentru că ai avut curiozitate să desfaci ambalajul. Exact. Iar ca și persoană care îl cumpără, poți să-l cumperi, acum depinde, că de obicei se vinde per gram, adică nu mai contează gramajul, și atunci prețul per gram se apropie cât ai plăti per gram la un lingou de 100 de grame, ceea ce e un preț destul de avantajos. Pentru că la 100 de grame avem o marjă de plus 4,55% peste prețul internațional în momentul în care îl cumperi, comparativ cu 10. Deci aici e 10% și cel mai bun preț îl obțin la lingou de 100 de grame. Exact. Dar la 1 kilogram crește sau scade? Este aproape la fel. Aproape la fel. Deci, din câte am înțeles de sweet spot, locul optim unde ar trebui să cumpăr cu cel mai mic comisiuni e 100 de grame. Exact. 100 de grame, pentru că tot ce este mai mare ulterior devine mai greu de vândut. Nu foarte multă lume, în primul rând, are posibilitatea să cumpere un lingou de 250-500 un kilogram. Și deși în momentul în care îl cumperi poate nu vezi o diferență, dar în momentul în care îl vinzi, de obicei și comerciantul o să-ți plătească mai puțin decât pe unul de 100, pentru că știe și el că mai departe va fi foarte greu să găsească o altă persoană căreia să-l vindă. Plus că de obicei lingourile mari se fac prin turnare. Nu sunt ca acestea tăiate cu laserul, sigilate într-un blister, sunt pur și simplu prin turnare, sunt fără nicio protecție suplimentară și cu un certificat adiacent. Cam filme. Cărămizilele. Alea de obicei nu prea se tranzacționează, cel puțin la nivelul ăsta, la nivel interbancar. Acolo sunt folosite pentru că sumele sunt mult mai mari și sunt standarde. Lingourile sunt de 400 de ungi. Lingourile acelea care le vedem noi în filme. 12 kg 1. Da. Bă, adevărul să manipulezi lingouri poate să fie muncă destul de grea. Nu râdeți de chestia asta, am auzit din industrie că există companii de robotică care spuneau că roboții umanoizi ar avea o utilizare pentru a muta valori în bănci. Bani, lingouri, chestii genul ăsta, mai trebuie mutate câteodată și oamenii care trebuie să le mute de colo-colo, trebuie să fie de încredere, verificați, nu sunt mulți. Exact. Și poți să ajungi să ai dureri de spinare de la cărat bani și chestii valorice. Adică, da. Hai să vorbim un pic despre cum transportăm și cum plimbăm banii ăștia. Pentru că atunci când călătorim, puțină lume știe, au pățit inclusiv politicieni de la noi, că nu poți să treci nici cu aur, nici cu bijuterie, așa cum crezi tu, prin frontieră. Clar. Ce ar trebui să știu despre chestia asta? Recomandarea mea este tot timpul verificat în avans cu granițele prin care urmează să treci. Pentru că legile se schimbă constant. Deși avem, cel puțin nu e să spunem, avem o bază destul de stabilă asupra condițiilor de călătorie între țări, dar pot apărea lucruri și nu pot să spun, cel puțin asta sfătuiesc clienții, nu verific în fiecare moment să văd exact care sunt regulile de circulație. Dar există acest plafon de 10.000 de euro. Plafon care este valabil inclusiv pentru aur. Adică e valabil pentru numerar. 3 din astea. Am trecut de 3 din astea. La al 4-lea deja trebuie să declar. Exact. Dar se face declararea, este cel puțin în Uniunea Europeană, în mare parte, din câte știu, este o declarare, o poți face voluntar sau obligatoriu dacă ești întrebat. Adică în momentul în care treci prin punctul de graniță, nu ești obligat să declari că ai peste 10.000 de euro, dar dacă ești întrebat dacă ai lucruri de valoare sau ai ceva de declarat, atunci trebuie să o faci. Comparativ cu în afara Uniunii Europene, unde dacă depășești 10.000 de euro și nu declarari, inclusiv voluntar, dacă ți-l găsesc și dacă te întreabă, adică trebuie să o faci voluntar, trebuie să te pregătești în avans dacă ai peste 10.000 de euro și ești din afara Uniunii Europene. În schimb, în Uniunea Europeană poți să călătorești, dar ideal este să ai documentația optimă la tine. În primul rând, trebuie dovadă de achiziție. Cam asta este cel mai important, să vedești că tu ești posesorul acelui bun, în cazul de față la lingouri. Și atunci, teoretic, nu ar trebui să ai nicio problemă, dar
Ideal ar fi să verifici în avans, pentru că, până la urmă, e o persoană cu care interacționezi, care poate de frică sau poate să nu cunoască nu neapărat legislația, dar să te vadă cu o sumă destul de mare sau cu niște produse de aur pe care nu au mai văzut, nu au mai auzit de lingouri de aur, și atunci să risci să ai probleme. Dar dacă ai facturi, teoretic n-ar trebui să fie nici o situație neplăcută. Valabil și pentru bijuterii. Toate se încadrează la această limită. Numerarul, cât și aurul de investiție este cumulat, adică aurul este cumulat în această valoare de 10.000 de euro. Deci dacă ai un lanț la gât mai mare de 80 de grame, trebuie să declari când treci prin frontieră. Destul de greu să... Adică 80 de grame sunt destul de totuși, mult. Nu? Dar da, cel puțin dacă părăsești Uniunea Europeană, da, trebuie să declari, pentru că... Cu toate astea sunt țări foarte prietenoase cu aurul. Ai putea crede că e legendă, dar am văzut-o cu ochii mei. A trebuit să-mi stochez, să-mi depozitez drona pe aeroportul din Dubai, că n-ai voie să intri cu drona, dar cu aur poți. Și a trecut pe lângă... Eram în același birou de frontieră cu un african care a fost obligat să deschidă geamantanul și nu știu ce a făcut, i s-a stricat fermoarul, cred că avea o geantă ieftină și au căzut lingourile pe jos pe acolo în secția de poliție. Am văzut cea mai hazlie... Ce hazlie este? Nu știu, n-am cuvinte la chestia asta. Deci eu cu drona mă chinuiam să scap mai repede, să depozitez drona, să plec, că aveam escală în Dubai și am zis să stau prin oraș un pic. Și africanul lângă mine, săracul, i s-a rupt geamantanul și s-au împrăștea lingourile pe jos acolo în secția de poliție din aeroport. Și nu unul, cred că avea 8-10 lingouri. Cu așa bodong pe jos, știi? Da. I-au căzut lingourile, tadong. Și polițistul foarte, foarte relaxat. Hai, strângele de acolo. Cum? E puțin că aici nu e Europa. Sunt țări pe planeta asta prin care să treci cu aur asupra ta în cantități atât de mari nu e o problemă. Deci, din câte înțeleg, în Dubai nu ar fi o problemă. Nu-i deranjează dacă vii să treci pe acolo cu aurul ăla, câte vreme e al tău. Da, depinde foarte mult de cultura fiecărei țări, adică depinde ce își dorește, pentru că sunt țări în care și numerarul este limitat, cu cât poți să intri, cu cât poți să pleci. Adică depinde țara câte bunuri vrea să aducă în țară și depinde și ce legislație are, pentru că de obicei frica cea mai mare este spălarea de bani. Și până și noi suntem puși în situația neplăcută în momentul în care vorbești cu un investitor să îi solicite anumite documente peste anumite sume pentru dovedirea fondurilor în momentul achiziției. Motivul din spate fiind aceeași, prevenirea spălării banilor. Chiar dacă sună absurd, banii trec prin bancă, banca colectează asta, pentru că nu avem o legislație, cel puțin în România, clară în prevenirea spălării banilor, atunci ești obligat să implementezi anumite măsuri la nivel de companie și să-i dovedești autorității că ai ceva implementat. Și atunci suntem puși în postura de a solicita și noi aceleași documente pe care ți le-ar cere și banca în momentul în care vii cu 20.000 de euro să-i depui în cont. L-am avut aici la masă săptămâna trecută pe un expert contabil care spunea fix chestia asta, că ANAF-ul are instrumente să te verifice la leuț în toate conturile, din toate sursele și le poate și suprapune. Și aurul nu intră în calculele astea. Sunt tranzacțiile. Depinde cum faci tranzacții. De-aia avem limita de numerar care e la persoană fizică 10.000 de lei, la juridică 5.000 de lei pe zi. Deci nu ai voie, dacă vine cineva cu 11.000 de lei cash, să-i vinzi aur? Nu. Limita conform legii este 10.000 de lei pe zi pe persoană. Dar sunt clienți care insistă? Bineînțeles. Tot timpul ar fi, mai ales că am discutat și am zis că în România încă se preferă numerarul. Și multă lume, chiar dacă are banii câștigați corect, de multe ori preferă să-și scoate, să-și depoziteze și apoi se lovesc de impedimentul birocratic în care trebuie să-și dovedească proprii bani, deși există un background, dar dacă faci asta, pentru că am avut persoane care vreau să investească câteva zeci de mii de euro, dar acumulate în 30 de ani. Și e destul de greu. Care e cea mai mare cantitate de cash pe care ai văzut-o în magazin? Un client care să vină cu geanta de bani și să zică vreau aur. De obicei nu prea vin. Nu prea mai vin. Dar noi avem schimb valutar. Am văzut sume destul de mari. Adică noi avem și opțiunea de schimb valutar, unde se lucrează cu numerar, unde nu există limită de numerar, sunt exceptate casele de schimb valutar, adică poți să schimbi numerar orice sumă de bani.
Atunci... Ai văzut geamantane de bani? Da. Adică se tranzacționează destul de mult. Pentru că știu povești și din alte industrii. Mă învăț destul de mult prin industria auto. Am prieteni care sunt vânzători, se ocupă de așa ceva și nu e legendă chestia aia cu un om venit în niște șlapi, cu picioarele murdare de praf și cu o pungă de plastic mare sau de rafie plină cu cash. Da. Nu întotdeauna cu bancnotele puse teanc. Făcute așa. Ai văzut din astea? Da. Nu au venit clienți la noi în stadiul ăsta, adică nu cu sume foarte mari, dar cu bancnote în stilul ăsta, da, adică... E adevărat că sunt oameni care își pun banii așa... Orice metodă îți poți închipui există, adică le-am văzut bani, tot felul de îndoiți, mototoliți, aranjați, scoși de peste tot. Dar, da. De peste tot? Mi-e teamă să te întreb. Nu din buzunar. Să zicem că poate exista și un buzunar undeva. Dar, da. Un buzunar ascuns. Dar se pot întâmpla pe partea asta de numerar. Am avut și pe partea, acum că tot vorbim de situații foarte ciudate, am avut clienți care au vrut dorească să vândă aur către noi și au venit cu clanța de la casă, spunând că este din aur, dar câteva zile la rând. Și, deși clanța era albă, dar spuneau că au vopsit-o ca să nu o fure nimeni. Și cum era? Alamă? Nu era din aur, adică era imposibil să fie, se vedea plus că... Vai, Doamne! Cred că aveți niște povești acolo, că vă întâlniți cu tot felul de specimene de oameni. Pe partea de aur de investiție, cu siguranță nu. Adică de obicei cei care investesc în aur fac o verificare în avans, fie telefonic cu noi printr-o consultanță, fie pot să verifice un website sau... Dar pe partea de bijuterii și pe schimb valutar, da, pot fi diferite tipologii de clienți, ca în orice industrie. Când lucrezi cu publicul... Hai să spunem, trebuie să fie și unul diliu. Depinde după standard. După standard, da. Bă, dar dacă omul are bani, pe banii lui, numai important este să fie adevărat. Cred că de-aia fix pe genul ăsta de client se bazează inclusiv aia cu pawn shop, cum îi spune, pawn stars. Știi pe americanii aia care făceau un reality cu clienți care veneau cu tot felul de chestii să le vândă acolo? Da. Un fel de amanet. Da. Bine, la amanet e o altă industrie. Noi nu avem amanet, adică noi doar cumpărăm. Dar la amanet, da, bineînțeles, pentru că acolo, mai ales dacă ai un amanet general, în care cumperi nu doar aur, cum a început la noi toată treaba, ci și alt tipuri de obiecte, o să vină lumea cu orice ca să ceară o evaluare. Am înțeles în mare și cred că avem foarte multă informație valoroasă, dar sunt curios despre ceea ce nu știu. Zi-mi, care e cea mai mare minciună pe care și-o spun oamenii când cumpără aur? Din punctul tău de vedere. La ce se păcălesc oamenii când cumpără aur? Cumpără bijuterii. Ok. Asta este cea crezând că stochează valoare. Exact. Crezând că stochează valoare și cumpără neinformați. Să spunem două părți mari, cumpără neinformați fie pentru că au auzit de la cineva care a cumpărat și pur și simplu pentru că aveau încredere în persoana respectivă, au mers direct și au cumpărat, dar nu au înțeles nimic și de ce cumpără, sau au cumpărat, cum am discutat, emoțional, în momentul în care au văzut ceva la televizor, au auzit și la fel, ulterior sunt dezamăgiți de investiția lor. De obicei, asta se întâmplă cel mai frecvent. Oameni care cumpără impulsiv, fără a se documenta, și aici trebuie să fii foarte atent, să te gândești într-adevăr dacă aurul este viabil pentru tine și dacă chiar vrei să îl adaugi în portofoliul tău sau să spui economiile în el, pentru că fiecare om își gestionează diferit bugetele și până și în momentul în care investești în aur, uite, spre exemplu, eu le recomand foarte mult persoanelor care discut și sunt la început de drum să-și organizeze portofoliul de aur în situația în care vor să investească mai mult în aur. Adică sunt persoane care au vândut un imobil, spre exemplu, nu știu ce să facă cu banii, momentan vin să cumpere aur de 50-60 de mii de euro. Persoanelor
de acest gen le recomand să-și divizeze portofoliul de aur în 80-20%. 80% produse mari, unde ai randamentul cel mai bun pe preț, dar 20% în produse mai mici, astfel încât să nu fi pus în ipostaza să vinzi mai mult decât vrei pentru o situație neprevăzută. Pentru că, exact cum spunem, inclusiv la partea de cripto, care era una dintre justificări, aurul nu este fracționabil decât cu laserul, nu? Sau cu răstrău, sau... Exact. Trebuie să-l tai fizic. Sunt produse care oferă și asta, adică sunt, spre exemplu, lingouri, inclusiv de la Valcambi, lingou de 20 de grame, divizat în lingouri de câte 1 gram. Interesant. Sau de 50 de grame, la fel divizat, de 100 sau mai mari. Dar, la fel, acolo intervine ambalaj. Exact. Crezi că cumperi un produs pe care poți să rupi din el și să vinzi, dar nu realizezi că plătești mai mult pentru că costul de producție e mai mare. Adică e mai greu de făcut. Plătești mai mult când îl cumperi, mai pierzi și dacă rupi din el când vinzi. De asta trebuie să te gândești cum să-ți organizezi o astfel de investiție. E o piață foarte competitivă și acel adaos despre care vorbim, până la urmă e o taxă de încredere. Cineva trebuie să-l proceseze, să-l transporte, să-l vândă, ca tu să ai certitudinea că ai cumpărat aur. Că cineva trebuie să-și asume responsabilitatea sa. Altfel, trebuie și cumperi de la cineva care are acasă niște pepite, cine știe de unde le-a obținut și mergi pe încredere și poți să ieși mai ieftin dacă aurul ăla e pur. Cine îți garantează? Trebuie să verifici tu. Exact. Și atunci, practic, asta plătești. Atunci, la fiecare produs de genul ăsta, asta plătești încredere. Asta e cea mai importantă. Încrederea și transparența, bineînțeles. Transparența, pentru că fiind o piață volatilă, e important să ai prețuri de vânzare și multă lume nu se gândește, e un aspect foarte important și tot așa o capcană în care pot pica anumite persoane, nu se gândesc și la revânzare. Pentru că poate găsești să cumperi din altă parte mai ieftin, de la o terță parte. Dar ești sigur unde îl poți vinde? La ce preț îl poți vinde? E un aspect foarte important și la care trebuie să fii atent, pentru că dacă lucrezi cu cineva care are și preț de vânzare, dar și preț de achiziție, tu știi în orice moment cât valorează investiția ta. Pentru că, fără cunoștințele necesare, te bazezi până la urmă de un partener cu care relaționezi. Sau... Negociezi. Exact. Dar în situația în care nu ai o transparență, atunci te poți trezi că poate ai cumpărat ceva ieftin, dar când dorești să-l vinzi, cine îl cumpără, ți-l cumpără doar la preț de aur și atunci intervine și pierderea de care discutasem mai devreme, chiar dacă este un produs ambalat, sigilat. Dar am posibilitatea legală să mă duc la cineva, cât e să 3.000 am stabilit, cu 100 din astea să cumpăr o casă? O să-i dau cuiva 100 de lingouri din astea să iau o casă? Teoretic. Nu, e același lucru ca pe partea de numerar, dar e... Deci este asimilat numerarului. Să spunem, pentru că este considerat o valoare, dar este considerat și un schimb, până la urmă. Dacă adică, deși legea spune că, teoretic, și vor să contorizeze orice astfel de tranzacții ca să vadă modurile în care se mut bunurile, este aceeași întrebare ca dacă poți schimba mașina cu o altă persoană. Da, o poți face. Dar ulterior pot să apară întrebări atât pentru tine în momentul în care ai casa, cum ai cumpărat-o, cât și pentru persoana care rămâne cu aurul în momentul în care vrea să-l vândă, de unde are banii pentru aur. Adică, de obicei, intervine problema în momentul în care tu, la rândul tău, vrei să ieși din această bulă de tranzacționare între persoane fizice și să apelezi la o companie. Și atunci compania, clar, o să încerce să urmărească traiectoria fondurilor folosite pentru bunurile respective și nu o să poți să o dovedești. Bine, asta e o chestie mai recentă, din ultimul secol mai degrabă, pentru că oamenii înainte puteau tranzacționa unii cu alții cu aur fără discuție. Asta clar. Avem monedele istorice, monede de 20 de franci, monede care se vând și acum, dar bătute în perioada aceea 1800-1900, monede care acum se vând ca produse de investiție, dar în trecut se tranzacționau din mână în mână. Da. Tragică trecerea asta de la standardul de aur pentru monedă. Nu ți se pare? Este clar. Nu avem nicio
bază. Nu avem nicio acoperire. Cam asta este... Adică, la ce te referi? Adică înainte de eliminarea standardului aurului, valutele fiat erau acoperite în aur. În momentul de față, valutele fiat pot fi produse din aer, din absolut nimic. Adică se pot produce bani în masă și atunci de aici vine devalorizarea, inflație, absolut toate aceste aspecte. În momentul în care exista o asigurare în spate, respectiv aurul, fiind o resursă limitată, că am discutat, aveai o asigurare în spate în momentul în care tranzacționai o bucată de hârtie. Mi-am aminte când existau bancnotele pe care scria, spre exemplu, la dolar, Federal Reserve Note. Ale erau acoperite 1 la 1 în aurul de la Fed, de la Trezoreria Statelor Unite. Erau înainte de standard, când a fost eliminat. 72, nu mai știu exact. Știu ziua, nu știu anul cu exactitate, știu ziua e, cred că 15 august, dacă nu mă înșel. Iată. Deci suntem într-un punct al istoriei noastre când nu ne mai raportăm la aur. Pe de altă parte s-a creat foarte multă valoare în piață, industrială, tehnologică, comercială, de foarte multe feluri, dar s-a rupt această legătură cu un asset, cu un bun limitat. Asta înseamnă că, deși bursa a tot crescut, în realitate față de aur rămâne plată. Asta te pune pe gânduri pentru că, în teorie, bursa s-a mărit cu 10% în fiecare an, mai ales în ultimii ani de când cu avântul acțiunilor din tehnologie, dar față de aur stagnăm. Am văzut niște statistici foarte interesante câte uncii de aur puteau să cumpere, spre exemplu, un salariat din anii 60-70, cât poate să cumpere astăzi. Cine mai cumpără uncii cu un salariu? Înainte puteai, cu banii pe o săptămână, cumpărai o uncie în Statele Unite. Într-adevăr, valoarea valutelor s-a deteriorat de-a lungul timpului, de asta și băncile centrale cumpără atât de mult. Din considerentul să-și protejeze rezervele. Pentru că China, spre exemplu, cumpără foarte mult aur pentru că majoritatea rezervelor sunt în dolari. Dolarul e cea mai utilizată valută din lume. Pentru că a fost situația cu Statele Unite, conflicte, taxe vamale, atunci a luat decizia să nu mai fie dependentă de dolari și să-și asigure rezervele în aur. Cam asta este și principiul. Și dacă băncile centrale fac asta, de ce noi ca persoane fizice nu ne-am gândit puțin să ne oferim o protecție într-un anumit procent? Uite o știre de pe Reuters. Băncile centrale sunt all-in pe aur. Peste 1000 de tone de aur în fiecare an de 3 ani la rând. De când și cu Ucraina, de când cu Donald Trump. Păi sunt mii de tone deja care se vând, iar 43% din băncile centrale vor mai mult aur. Este un maxim al sondajului World Gold Council. Îmi pare fantastic. Mă gândeam, înainte de interviul ăsta, ce ar însemna o China care, dacă China a cumpărat cel mai mult din aurul ăsta, probabil și-a mărit rezervele sute, mii de tone, nu putem ști exact, că nu sunt absolut transparenți. Crezi că există un scenariu în viitor în care China anunță că yuanul este backed, adică acoperit în aur? Nu pot spune neapărat că există o posibilitate. De obicei se încearcă din partea Chinei să înainteze yuanul, adică să nu mai fie atât de dependentă de dolar, dar consider că în momentul de față e destul de greu să elimini puterea dolarului și răspândirea acesteia la nivel internațional și oricât de puternică ca și țara ai fi, cum este China, să poți să-ți asiguri valuta într-o resursă limitată, pentru că ne dezvoltăm în continuu, suntem din ce în ce mai mulți și volumele de tranzacționat destul de greu să mai le acoperim în aur. Ar însemna o devalorizare foarte mare o valorificare foarte mare a valutelor, dacă într-adevăr le-am acoperit în aur și poate atunci ne-am dat seama într-adevăr cât valorează banii, cât ar trebui să valoreze banii și nu ceea ce vedem în momentul de față. Cu toate astea, în BRICS se discută despre posibilitatea de a înlocui dolarul, care, este folosit pentru tranzacțiile pe petrol. 90% din petrolul Asiei vine din
Orientul Mijlociu, vezi conflictul din momentul ăsta, cum ar fi ca Iranul și cu chinezii să poată tranzacționa alternativ, lucru pe care îl încearcă activ. Știu, se încearcă de mult de lucru cu BRICS-ul, dar se încearcă să devină adică să fie mai independenți, dar este destul de greu într-o piață atât de dezvoltată și atât de multe tranzacții active să reformezi toată piața. Plus că nu cred că te-ar lăsa Statele Unite. Adică, uite-te la toți băieții ăștia care au încercat să creeze un sistem alternativ de plăți și de mutarea valorii, de creare și de mutarea valorii pe planeta asta, să creeze un pol pentru Occidentul colectiv. Rusia, ce probleme are? China este întotdeauna în spatele fiecare discuții în care vorbim despre conflicte între Statele Unite și oricine altcineva. Da. Întotdeauna Iranul, Venezuela, Ucraina, Rusia, toate sunt mante în care Statele Unite dau ca să ajungă în cele din urmă la discuția de fond, care rămâne discuția despre hegemonie. Despre cine este hegemonul. Trebuie să recunoaștem că este una din cele mai mari puteri din lume și cu Statele Unite. Cu cea mai mare influență. E discutabil, pentru că nu știu într-adevăr, dar... Știi că au ieșit niște știri în ultimul an mai ales despre cele zăcăminte care ar dubla totalul de aur disponibil de pe planetă din Africa. Stăteam și mă gândeam la cât de activ sunt în Africa chinezii și sub radar au cumpărat majoritatea minelor de litiu, cobalt, nichel de acolo, cupru. De ce nu ar încerca să pună mâna pe și mai mult aur? Pentru că ar fi într-adevăr lovitură de grație, cum zicem, să anunțe dintr-o dată avem, nu știu, 10.000, 20.000 de tone de aur în rezervă. Yuanul de aici înainte are backing pentru tranzacțiile astea, să zicem, măcar pentru un set de tranzacții, măcar poate la petrol. S-ar schimba ceva radical? Cu siguranță ar exista o încredere mai mare, dar pentru grupul BRICS și pentru țările care interacționează foarte mult cu China, dar consider că, cum ai menționat și tu, este posibil ca Statele Unite să se împotrivească ferm într-o astfel de situație, pentru că probabil ar vedea beneficiul pe termen lung, adică o valută care oferă siguranță, dar până și băncile centrale cred că în continuare vor să depindă de libertatea de a produce bani, fără a avea nevoie să dovedească să-i acopere în ceva. Adică nu cred că o bancă centrală își dorește într-adevăr să fie limitată de o anumită resursă în momentul în care își acoperă economia. Aici nu știu ce să zic. Noi avem un magazin, pe gp.ro am niște încărcătoare pe care le produc la o fabrică de acolo și când a trebuit să fac plățile, am încercat să fac plăți în euro. Chiar am încercat. Și am reușit să dau avansul așa. Într-o bancă europeană, SEPA, dată, Da. euro, compania din China avea un subsidiar în Europa și și-au luat bani așa. La a doua deja n-am mai vrut euro, au zis nu, dăm dolari. Trebuie să fac transfer de dolari prin SWIFT, am dat $30 la tranzacție, comisionul, și în cele din urmă, încărcătoarele alea cu ecrane frumoase pe care le-am făcut, le-am cumpărat așa cu mutat lei în dolari, mutat dolari într-un alt cont de dolari și ei după aia și-au făcut dolarii în yuan, în renminbi. Da. Toate comisioanele de pe tot traseul ăsta. Și mă gândeam acum, dacă de pe urma acestui conflict, spre exemplu, că nici europenii nu sunt prea fericiți cu ce se întâmplă în Orientul Mijlociu din cauza agresivității administrației actuale americane, dacă vin chinezii și spun orice tranzacție o facem prin yuan, discount de 5%. Și vă garantăm încă o dată cu niște aseturi de genul ăsta. Sau și mă gândesc că viitorul încă nu este scris și cred că aurul poate să stea încă în spate la niște schimbări pe care le vom vedea în viitorul nu foarte îndepărtat. Este posibil, dar consider că atât și restul țărilor sunt dependente de China, dar și China este dependentă de restul partenerilor, pentru că până la urmă China este bazată foarte mult și pe producție. Corect. Și în momentul în care produci foarte mult, trebuie să exporți. Dacă impui anumite standarde, este foarte posibil să, cum au fost taxele vamale. Îți dorești, plătești mai puțin în yuan, dar ai taxele vamale mărite cu același procent, astfel încât să nu fie nicio diferență.
pe care în cele din urmă le plătesc tot clienții finali. Da, noi suntem cei mai afectați în războaiele astea, dar sunt... E bine să ai aur, dar e mai valoros un portavion. Da. Sau un strike group, cum îi zic americanii. E că deja ne-am dus un pic într-o zonă de geopolitică, dar în cele din urmă aurul este legat direct de chestiile astea. Clar. S-au dat războaie pe parcursul existenței umanității. Sute mii de bătălii s-au dat pentru aur, plătite cu aur. Romanii au cărat aur. Ai auzit legenda aia cu cât aur s-a cărat din Apuseni? Se putea face o autostradă până la Roma? Am auzit, da. Și după aia au furat și austriecii. Crezi că ar trebui România să apuce să exploateze iarăși aur? Ar fi o idee bună pentru noi? Că încă avem în munții României. Tot timpul ar fi o soluție bună să ne dezvoltăm industria actuală. Adică avem multe industrii în care putem să le dezvoltăm intern, dar mentalitatea și structura din momentul de față nu ne îndreaptă în direcția aia. În momentul de față consider că suntem mai mult consumatori decât producători pe orice parte și depinde cum ești focusat ca și cultură. Dar cam asta se dorește de puterile mari. Ei produc și restul consumă. Cel puțin din punctul meu de vedere. Crezi că dacă se trezește acum un român deștept și zice, ok, mă apuc, are vreo șansă? Nu sunt în măsură să zic exact ce se va întâmpla, dar... Cred că nu-i de ajuns un român la problemă. Și cum se zice, schimbarea începe de la tine, adică până și o persoană poate să schimbe lucrurile, dar trebuie consistență și răbdare. Și niște aliați puternici. Da, dar dacă ești consistent, de obicei poți să reușești în orice. Interesant. Am stat de vorbă cu oameni care trăiesc în apropierea unor zone unde s-a extras. Încă mai există, sunt oameni, apropo, care își riscă zilele undeva prin țara asta, prin anumite galerii vechi. Unii din ei mor, unii dispar, nici nu sunt găsiți, încercând să mai găsească pepite, urme, chestii de genul ăsta. Ați văzut așa ceva? V-au venit să vă vândă pepite la voi? Nu. Unde ajung pepitele alea de obicei? La bijuterii? Există o piață gri? Există o piață de așa ceva? Terțe părți fiind persoane care au o cultură cât de cât, adică cunosc puțin aurul și pur și simplu cumpără pentru că ulterior fie au un magazin de amanet în care pot să le pună cumulativ cu alte bijuterii să le topească și atunci nu mai este relevant de proveniența lor. Dar de obicei marcajul este important în momentul, chiar dacă nu îți oferă o garanție, un marcaj, dar un produs nemarcat, ideal doar cu analiză de laborator autorizat în momentul în care îl tranzacționezi. Sunt convins că Dudu e și piața aia secundară la ce prețuri sunt azi. Cu siguranță. Am avut clienți foarte mulți, de 100% de fapt să spun, sunt doar înșelăciuni. Clienți care sună pentru că au un contact din Africa, toată lumea este în Africa, de unde pot să aducă aur foarte ieftin. Comisioane la superlativ și discuți cu ei, le prezinți, le explici document, sunt foarte convinși că au vorbit cu persoana aia, se duc că urmează să vină în țară, să le aducă. Nu s-a concretizat nicio astfel de tranzacție. Okay. Deci ăla pe care l-am văzut pe aeroportul din Dubai n-a ajuns până aici. Este posibil sau poate chiar avea lingourile conforme sau avea într-adevăr produse de investiție, dar este destul de greu, mai ales că știu că există o problemă din partea producătorilor, adică rafinăriilor, să importe din Africa datorită condițiilor de muncă și conflictelor. Exact. Se moare. Da. Se moare în Africa în minele alea și nu doar de aur. Pentru multe materiale se moare acolo, iar acei warlords, acei oameni, serios acum, dacă în Dubai nu te întreabă de unde vii cu aurul, mai bine să duci și cumpăr un bloc acolo, decât să vină în Europa unde avem amele, anti-money laundering toată ziua. Aur. 2026, un subiect foarte fierbinte în continuare. Strălucește, îți ia ochii, unora le ia mințile. Important este să nu ți rosești banii într-o astfel de investiție și sper că am atins câteva dintre părțile cele mai importante. E vreo întrebare pe care nu ți-am pus-o, pe care ai fi vrut să o primești și să o lămurim?
că am acoperit cam fiecare parcurs, adică trebuie să ne gândim foarte bine în momentul în care mergem către un astfel de activ și să nu o facem emoțional. Să ne documentăm, să avem un partener de încredere și să gândim pe perioadă lungă, medie spre lungă de timp la o astfel de tranzacție, pentru că altfel, dacă vrei să câștigi bani rapid, sunt alte instrumente financiare cu siguranță care îți pot oferi asta. Aurul e vorba de stabilitate și protecție. Exact. Dacă vrei să speculezi, cu siguranță găsește altceva. Da. Bun. Victor Dima, încă o dată mulțumesc, de la Tavex, șeful trezoreriei. Da. Ce funcție interesantă. Îl vezi pe stradă, n-ai zice că este aurar? Aurar nu, aurarii sunt cei care îl procesează, nu? Cred că da, nu știu exact ce persoane au denumirea asta. N-aveți un jargon din ăsta între voi? Cum vă ziceți unii altora? Dealeri. Dealer, mă, de aur. Am vorbit cu un dealer de aur. Așa, ca să mă laud. Cu cine ai vorbit? Am vorbit cu un dealer de aur. Uite, și a venit cu un lingo. O să-l dau înapoi și vă dau și vouă mai departe ștafeta, pentru că discuția pe care ai auzit-o astăzi face parte dintr-o excursie, ca zic așa, o expediție pe care o fac în zona asta de investiții cu o serie de materiale numite Follow the Money. Să mai găsești materiale în care îți arăt experiența mea de la zero, pentru că după o viață de muncă am luat niște concluzii. Că este o idee proastă să-ți parchezi banii doar în imobiliare, doar în cash, doar în mașini sau în cine știe ce altceva. Cu cât o faci mai concentrat într-un anumit loc, cu atât ești leveraged sau delevered. Este un comportament de investiții prost pe care încerc să îl echilibrez învățând de la oameni mai deștepți decât mine, care lucrează direct în acele industrii și din alte lucruri pe care le citesc aici. Așadar, încă o dată îmi recunosc ignoranța, învăț și dacă vrei să o facem împreună cu mine, urmărește-mă în acea serie. Victor, încă o dată îți mulțumesc și ție. Mersi. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii, dar și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Trebuie să le mulțumesc la final, mai ales membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Ei văd aceste clipuri în avans și cu ei ne sfătuim înainte să le creăm, așa că dacă vrei să ne susții direct, poți să devii membru apăsând pe join sau alătură-te sub acest clip. În descrierea interviului de astăzi o să mai găsești și linkuri nu doar către magazinul nostru, ci și mai multe informații dacă vrei despre cei de la Tavex care am vorbit astăzi, care le sunt recunoscători încă o dată pentru deschidere și pentru colaborare la acest material. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine!